Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Fantastică România la Europa FM. Progresul nu poate fi oprit. V-am mai zis asta, problema e că e foarte greu de urnit în țara noastră. El când pornește, pornește. Nu știm când ajunge la țintă, pornește. Așa. Dar și să-l pornești e greu de tot. Dar iată, avem astăzi o veste excepțională. În Sinaia, autoritățile locale au anunțat că va fi construit un spital de urgență extraordinar. Ceva ce nu s-a mai văzut. Nemaipomenit. Acolo proiectul a primit 23 de milioane de euro fonduri guvernamentale. Alte 3 milioane de euro au fost asigurate de la bugetul local. Primăria a accesat și două proiecte europene în valoare totală de 3,8 milioane de euro pentru dotări. Deci o căruță, 10-15 căruțe de bani. Ce să mai vorbim? Cu totul, dacă te apuci să faci adunări, te apropii de 30 de milioane de euro. Acum, nu știm că bani sunt, adică europenii ne tot roagă, au niște miliarde de euro, hai, luați, faceți ceva. Bani sunt, cu munca se stă mai prost, pentru că proiectul pentru ridicarea acestui spital a început acum aproape, țineți-vă bine, suspans, 36 de ani. 36 de ani. N-am greșit, 36 de ani, 1985. Asta vreau. Mamă, era eu la școală. Se făcea un proiect atunci. Atunci a fost planul, ideea, discuția s-a stabilit, s-au dat niște directive, ideea construirii unui nou spital în curtea actualului amplasament, din strada spitalului. Poate așa le-ai venit ideea, că se chema, s-au luat după stradă. Da, în 1985, dar după aceea, atunci era sărăcie, erau, nu erau bani deloc, era nenorocire. Nici fonduri europene. Revoluție. Mi se pare că asta e știrea surprinzătoare. Atunci, de obicei, când se hotăra să se facă ceva, în câteva săptămâni, hai luni, se făcea. Și atunci era pe pile, pe astea. Sinaienii au avut și puțin ghinion. Cred că, da, nu știu ce a fost atunci, trebuie investigat, pentru că vezi, e deja în istorie, adică începutul construcției acestui spital se pierde negura timpului. Deja trebuie căutate izvoare istorice, trebuie intrat în arhive. Poate a venit ursul și nu a alarmat nimeni și au fugit. Una peste alta, lucrările au început 6 ani mai târziu, în 1991, sub coordonarea Ministerului Sănătății. Revoluție, țară nouă, facem, ne apucăm, ministerul n-a făcut mare lucru, încât a transferat șantierul către Consiliul Județean Prahova. Hai, faceți voi. Au mai trecut vreo 10 ani. În 2008, Consiliul Județean a uitat, a zis, bă, dar noi nu ne pricepem de fapt să facem spitale, nu e treaba noastră. Și s-au spălat pe mâini, l-a figurat, și a transferat șantierul primăriei Sinaia. Deci a fost la comuniști. Comuniștii au fugit un pic, s-au întors, a fost la Ministerul Sănătății, Ministerul Sănătății l-a dat la Consiliul Județean, Consiliul Județean l-a dat la Primăria Sinaia. Primăria s-a apucat să reproiecteze spitalul, prin 2011 a adoptat în sfârșit documentația pentru studiul de fezabilitate. În 2014 primăria a anunțat triumfal că începe efectiv construcția contra unui buget de 7 milioane de euro. Spitalul urma să aibă demisol, parter și un etaj, pistă de aterizare pentru elicoptere, o capacitate de 95 de paturi, ca specializări, traumatologie, secții de cardiologie, terapie intensivă, medicină internă, obstetrică, ginecologie, ce să mai... Spitalul universitar din Sinaia, din curtea spitalului. S-a promis atunci că în 3 ani spitalul urma să fie gata. Asta se întâmpla în 2014, 7 ani mai târziu, spitalul evident nu este finalizat, chiar nici pe departe, dar iată, acum avem o nouă inaugurare a începutului lucrărilor. Pentru că, băi, dacă ne iese bine ceva în țara asta, sunt festivitățile exact de inaugurare. Astea ne merg, putem să inaugurăm același șantier de nenumărate ori. Se schimbă oficialii, guvernele, dar inaugurările alea, acolo avem o tradiție formidabilă. Dacă ar exista un Eurovision al inaugurărilor, am fi campioni. Băi, noi am reușit, cred că ne-am plasat cel puțin în primii trei. Eu zic că am luat primele trei locuri, toate. Bun. În fine, prezent la semnarea contractului pentru începutul lucrărilor. Din nou, premierul Florin Câțu a declarat, citez, sunt foarte bucuros să fiu astăzi aici. Am spus din primul moment că în această guvernare construim spitale. Adevărul că unde te întorci se mai face câte un spital. Din primul moment ne-a zis că în această guvernare se construiesc spitale, peste tot se construiesc spitale. N-ați văzut la voi pe stradă se face ceva? Două.
Da. Asta zic și eu, când mă duc nu mai am pe unde să merg. Pe drum e trafic îngrozitor din cauza șantierelor de spitale prin București și prin țară de altfel. Înțeleg că și în țară se merge foarte greu, sunt spitale peste tot. Dar mie îmi place că oficialitățile sunt conștiente că au nevoie de spital la un moment dat. Noi avem nevoie de spital. Deci domnul Câțu a spus din primul moment că în această guvernare se vor construi spitale și începem, zice, cu un spital care să fie finanțat de la buget. Vestea era bună asta, știi? Am promis că se construiesc spitale din bani privați. Dați-i drumul, de ce nu construiesc? Bun. Zice, vestea bună pe care am primit-o astăzi de la constructori este că va fi gata la finalul anului viitor, în 2022. Ei, aș. Și renunțăm noi la inaugurări. Dacă termină spitalul, mai puteți face decât una. Nu se poate. Și mai zice domnul Cățu, datele spuneau 5 ani de zile. Deci se termină mai repede, cu vreo 3 ani și jumătate decât se estima, a spus domnul Câțu. Înțelegi? Deci asta e cum ar veni, ai, nu e în construcție de 35 de ani. Bă, dar de vreo 30 de ani tot se spoiește la el, s-au inaugurat lucrările, s-au făcut studii de fezabilitate, s-au cheltuit niște milioane de euro și dă să spune gata, mă. Deci 5 ani de zile au zis că-l fac, n-are cum, ci că-l fac mai repede. Practic, se termină mai repede cu 3 ani jumate. Într-un an jumate e gata, mă. Nu avem niciun fel de probleme. Băi, ce nu mai putem de atâtea construcții de spitale, șosele, drumuri, obiective de investiții. Nu știu unde să ne mai întoarcem din cauza lor. Ce bine, bă, că avem o guvernare care, uite, în sfârșit face. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.